Într-o Europă tot mai secularizată și care se confruntă cu diverse crize, problematica identității este de actualitate. Despre valori identitare europene s-a discutat cu ocazia conferinței internaționale desfășurate în Sala Drepturilor Omului a Palatului Parlamentului din București. Dacă există prosperitate în Europa, există în primul rând datorită acestor valori identitare care au stat la baza Europei și vorbim de valorile creștine. Vrem să atragem atenția prin acest eveniment că aceste valori identitare trebuie promovate mult mai mult. Practic, părinții fondatori au avut aceste valori legate de persoana umană, de demnitate, de subsidiaritate, de libertate responsabilă. Toate aceste lucruri sunt importante, toate aceste lucruri trebuie readuse în atenția publicului, pentru că, din păcate, chiar Europa și-a uitat propriile valori. Participanții au adus în discuție și problema compatibilității între politică și religie. Să dea Dumnezeu să fim cu adevărat sare și lumină, să ne ducem cu noi valorile și identitatea creștină, care să fie aceeași și luni, și joi, și duminică, să nu avem o față de duminica și o față de zilele săptămânii. Între viața politică și cea religioasă au fost întotdeauna relații dintre cele mai active, pornind de la faptul că omul este în același timp și credincios și cetățean. Există această idee cum că politica ar fi una și credința creștină alta, dar noi, ca și cetățeni, fiecare dintre noi, nu avem personalități multiple. Creștinul Ionuț Mavrichi este același cu cetățeanul Ionuț Mavrichi, un cetățean care se vrea reprezentat într-un sistem politic care funcționează pe bază reprezentativă și își vrea valorile reprezentate inclusiv la cel mai înalt nivel, acel al Parlamentului, desigur cu respectarea voinței și drepturilor tuturor celorlalți cetățeni. O altă idee abordată în timpul întâlnirii a fost necesitatea transmiterii valorilor adevărate generațiilor viitoare. Continui să cred din toată inima, chiar dacă referendumul nu a trecut, că singura celulă unde putem să conservăm valorile, cu adevărat valorile spirituale, este familia. Vedeți dumneavoastră aici, în fața microfoanelor, în fața camerelor de luat vederi, cu toții avem o statură spirituală deosebită, dar adevăratele valori putem să le transmitem generației de după noi acasă, când suntem noi și copiii noștri. Rolul nostru este de a educa o nouă generație. Eu nu mai îmi pun nădejdea în cei care s-au format înainte de 89, vă rog să mă iertați. Și nu mai îmi pun nădejdea nici măcar în propria mea generație, mă uit la cei mai tineri decât mine. Să facem din aceste noi generații purtătorii de mesaj creștin într-o Europă adesea dezbinată. Oamenii simt nevoia de o reformă spirituală, lideri de marcă ai opiniei publice sau factori politici în alte fețe bisericești reușesc să găsească cu toții un limbaj comun pentru păstrarea valorilor creștine. Pentru a fi de folos societății, un creștin trebuie să-și manifeste credința în lume în fiecare zi. Este concluzia care s-a desprins la finalul conferinței Valori Identitare Europene ce a avut loc recent la București.